Salut, sunt Corin și azi o să vă zic ce a urmat după ce am scos-o la întâlnire să mâncăm un meniu cu șnițel pe fata care a rămas cu mine. Pe scurt, pentru că dacă nu te-ai uitat la videoclipul cu fotbalul nu ai cum să-ți dai seama, am ieșit afară cu mai mulți prieteni în speranța că vom putea să ne jucăm fotbal, dar nu a fost să fie deoarece se organiza o competiție serioasă, așa că a plecat toată lumea, dar am rămas eu cu o fată și am mers la restaurantul din apropiere. Ei, și după ce am mâncat nu era chiar așa de seară, era cam ora 8 și era toiul verii, deci nu era întuneric afară. Eu am crezut că fata trebuie să plece pentru că la masă s-a cam dus de vreo 3 ori la baie, dar să vezi și să nu crezi, m-a invitat la topogane. Topoganele era un loc unde obișnuiam să mergem tot grupul de prieteni și să ne dăm, așa că mi s-a părut distractiv, dar eu mai aveam doar 5 lei pentru o apă, deci am încercat să evit să mergem în acel loc pentru că costa vreo 15 lei intrarea. Noi ne știam bine, deci fata s-a prins că am rămas fără bani, așa că a zis că plătește ea. Mă simțeam puțin prost, dar totuși era prietena mea și i-am zis că îi aduc eu mâine banii. Când am ajuns acolo, parcul a fost închis din cauza unor defecțiuni cu robinete și am fost întâmpinați de un paznic care ne-a zis să plecăm. Eu am dat să plec, dar o văd pe Bianca că mă întoarce și îmi face un semn. Se duce la paznic, schimbă vreo 2-3 vorbe cu el, apoi văd că mă cheamă. Am întrebat-o cum a reușit și mi-a zis că taică-su se cunoaște cu ăsta. Am mers și ne-am dat în topogane, fără să mai fie nevoie să plătim, pentru că nimeni nu a mai fost atent la noi. În tot acest timp paznicul s-a ținut după noi, dar noi am crezut că doar vrea să vadă dacă stricăm ceva. La un moment dat, când ne dădeam pe cel mai lung topogan de acolo, primește un apel, dar a trebuit să răspundă după ce se dădea jos. Când a răspuns, mi-am dat seama că este tatăl ei și după ce a închis a zis că îi pare rău că trebuie să plece și de atunci, până când a început școala, nu a mai venit pe afară. Și dacă vă întrebați ce s-a întâmplat, aparent i-a arătat paznicul niște poze pe care ni le-a făcut acolo și tatăl ei s-a supărat. Adică ăsta ne-a făcut poze pe ascuns cum ne dădeam pe topogan. Concluzia este că nu e bine să fii rău.